Binecuvântat este Dumnezeu nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindene și toate le împlinești, Vistierul bunătăților și dătătorului de viață, vino să lăjduiește-te întru noi și ne curățește pe noi de toată întinarea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Trăime, miluiește pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ, pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pre noi, Doamne, miluiește-ne pre noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem Ție, ca unui stăpân noi păcătoși și robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Doamne, miluiește-ne pre noi, că Tu Tine-a nădăjduit, nu Te mânea pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri. Că Tu ești Dumnezeu nostru, noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide-o nouă, prea binecuvântată, născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu pierim noi cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl prin care toate s-a făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din cerul și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purcede, ceea ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care le-a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc în botez pe iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Ție, Ți-aducem
ca un cerb însetat ai alergat. Bucură-te că de cuvântul lui Dumnezeu ca de o miere prea dulce, mintea ți-a îndulcit din tinerețe. Bucură-te, floare miresmată cu fapte bune, de credință, de o nepieritoare frumusețe. Bucură-te, Sfinte Părinte Siloane, ardere destinsă de iubire în rugăciune pentru lume. Bucură-te, Sfinte Părinte Siloane, ardere nestinsă de iubire în rugăciune pentru lume. Văzându-te pe tine, prea binecuvântată, născătoare de Dumnezeu, afundat în prăpastia pierzării, precând dulceața păcatului, ca un șarpe rău mirositor, pătrundea în sânul tinereții tale, ca o maică îndurerată te-a chemat în chip minunat. Fiule, mă doare să te văd spurcându-te cu fapte păcătoase, iar tu, pricepând preacuvioase, Părinte, milostivirea ei, șarpele păcatului cu bărbătească înțelepciune l-ai izgonit, biruindu-l prin pocăință, prin smerenie și rugăciune, iar Mântuitorul iubitor de oameni cântare de mulțumire i-ai adus pentru preacurata sa maică, pururea strigând, aleluia, aleluia. Dumnezeiasca înțelepciune te-a umbrit, glasul Maicii Domnului te-a învrednicit al asculta alesurile a lui Dumnezeu. Sfinte Siloane, și harul Duhului Sfânt a umplut inima ta, prin lucrarea acestuia ca o căprioară din lască până către grădina Maicii Domnului Sfântul Munte Atos ai lăzuit. Fugind de deșătăciunea lumească, te-a lipit de Dumnezeu ca un fiu iubitor, drept aceea văzând minunata bunăvoire a stăpânei lumii către tine cu milință cântăm. Bucură-te că din întunericul păcatului, la lumina adevărului, Hristos de însăși preacurat ai fost chemat. Bucură-te că ales ai fost să-i fii lucrător credincios al grădiniei pământești în chip minunat. Bucură-te, viță dulce a pământului rusesc, care muntele Atos ai rodit în belșugat. Bucură-te, conștiință neadormită, care prin smerita rugăciune boldul păcatului l-ai tocit. Bucură-te că în sfânta mănăstire Pantelimon lui Dumnezeu în chip îngeresc i-ai slujit. Bucură-te că prin nevoință, poști și isihie pe dușmanul ce lupta împotriva ta desăvârșit l-ai plecat. Bucură-te că toate măiestrile diavolului prin smerenie le-ai surpat. Bucură-te că tânjind după Dumnezeu, credință curată în chip slăvit ai dobândit. Bucură-te, Sfinte Părinte Siloane, ardere nestinsă de iubire și rugăciune pentru lume. Bucură-te, Sfinte Părinte Siloane, ardere nestinsă de iubire și rugăciune pentru lume. Cu adevărat de Dumnezeu, iubitorule Părinte Siloane, Sfinte, te-ai apărat puterea celui prea înalt,
când Duhul iadului și-al morții te-a năpădit și sufletul tău, îl învifora cum o miel pierzătoare, iar tu cu totul istovit, cugetai că Dumnezeu este de neînduplecat. Dar Domnul cel iubitor de oameni, îndată te-a cercetat prin lumina cea taborică și cu focul Duhului Sfânt, asemenea Sfântului Apostol Pavel, o nouă naștere ai primit, cu frică și cu bucurie, cântându-i Dumnezeu, aliluia, aliluia. Bogăția Harului, cu Duhul la ceruri ai fost înălțat și acolo cuvinte de negrăit, cu adevărat ai ascultat. Bucuria ta cine o va povesti? Sfinte preacuvioase, Părinte Siloane, că te-ai umplut de dragostea cea negrăită a lui Dumnezeu, când fiind afară de cele ale lumii, vederea duhovnicească. A negrăitei frumuseți dumnezeiești, te-ai învrednicit a vedea fața lui Hristos Domnul, cel fără măsură iubitor și iertător a toate. Ia noi, minunându-ne de negrăita vederea lui Dumnezeu, îți cântăm. Bucură-te pentru credință, nevoindu-te de cercetarea și mângâierea lui Hristos, te-ai învrednicit. Bucură-te că ai fost vrednic să vezi cu ochii tăi frumusețea slavei sale de negrăit. Bucură-te că în ceruri, la prea minunata frumusețea Sfântului Duh ai fost înălțat. Bucură-te că acolo, din darurile Duhului Sfânt mângâietor, te-ai adăpat. Bucură-te că de frumusețea cea de nedescris a Raiului te-ai împărtășit. Bucură-te că, fiind iubit de Dumnezeu, de darurile frumuseții cerești ai fost copleșit. Bucură-te că același har cu lacrimi ai cerut de la Dumnezeu pentru toate neamurile pământești. Bucură-te că spre zorii vieții veșnice, ca o strajă pururea veghetoare ne trezești. Bucură-te, Sfinte Părinte Siloane, ardere nestinsă în iubire, de rugăciune pentru lume. Bucură-te, Sfinte Părinte Siloane, ardere nestinsă de iubire, în rugăciune pentru lume. Furtună de aspre ispite a trimis asupra ta diavolul cel ucigaș de oameni, care dintr-un început a căutat să te piardă. Dar tu, Sfinte Siloane, povățuit fiind de Domnul Hristos, să ții mintea în ea și să nu deznădăjduiești. Cu darul Duhului Sfânt, prin neîntreruptă veghe și smerenie, ai preîntâmpinat în uneltirile vrăjmașului, desăvârșit biruindu-l, iar el, fiind rușinat de tine, a fost silit a mărturisi că este întru totul mincinos. Și așa tu, sufletul tău, din cursa neprietenului ca o porumbiță blândă, a fost izbăvit de Dumnezeu, căreia neîncetat ai cântat, aliluia, aliluia. Auzind despre tine că în chim minunat ai fost chemat de la deșertăciunea lumească
prin nevoința călugărească și prin harul lui Dumnezeu, rod bun ai făcut, sfinte cuvioase, nu numai călugării tineri, dar și cei vârstnici încercați în nevoință către tine alergau. Și ca de miere, îndulcindu-se de faptele și de cuvintele tale, viața cea îngerească a urmat și Domnului s-a asemănat, iar noi cu smerită cugetare, văzându-te împodobit cu bucurie, îți strigăm. Bucură-te că izvor nesecat, de smerită cugetare și înfrânarea Domnului ai devenit. Bucură-te că muntele sfânt ai fost ca un crin bine mirositor și neveștejit. Bucură-te că nevoința ta, jugul cel bun al lui Hristos, cu dragoste l-ai purtat. Bucură-te că mintea, inima și voința în Dumnezeu prin rugăciune necontenită ai întărit. Bucură-te că prin rugăciune neîncetată, la înălțimea nepătimirii ai urcat. Bucură-te că pravila sfinților părinți cu sârguință ai urmat. Bucură-te că despre iubirea lui Dumnezeu și cerească patrie neîncetat ai grăit. Bucură-te, sfinte părinte Siloane, ardere nestinsă de iubire în rugăciune pentru lume. Bucură-te, sfinte părinte Siloane, ardere nestinsă de iubire în rugăciune pentru lume. Ca pe o stea călăuzitoare și de minte luminătoare, te-a dăruit Domnul harul dumnezeiesc, iubitorule de Dumnezeu, Părinte Siloane, întărindu-te prin aceasta în nevoința cea mântuitoare ca odinioară Sfântul proroc Ilie la pârâul Horeb și hrănindu-te chim minunat de necheltuitele comori ale Duhului Sfânt. Așa arzând de iubire pentru viitorul de oameni Dumnezeu, din tinerețe până la bătrânețe priveghind și din straja divineții până noapte, pentru întreaga lume rugându-te ca o alăută dulce cântătoare, neîncetat ai strigat lui Dumnezeu, aliluia, aliluia. Văzându-te pe tine, sfinte, preacuvioase părinte Siloane, pentru nevoința cea bună căutând dragostea lui Dumnezeu, cum caută pruncul laptele maicii sale, și către mângâierea lui cu mare dor tânjind cu lacrimi strigând, ia minte, suflete al meu, la dragostea lui Dumnezeu și încălzește-te, o inimă a mea. Și încă, cine-mi va da mie o ardere ca să nu cunosc odihnă nici ziua, nici noaptea de dragostea lui Dumnezeu? Ne cutremurăm cu inima și ne umilim cu sufletul în fața unei asemenea iubiri către Dumnezeu cel atotputernic, și cu străpungere scântăm unele ca acestea. Bucură-te că dreptatea lui Dumnezeu, ca pe o miere mult îndulcitoare, pururea o ai cerut. Bucură-te că în dragoste pe Domnul cu îngerii te-ai întrecut.
Bucură-te că din inimă, ca dintr-o candelă a rugăciunii curate, flacăra focului lăuntric spre Domnul ți-ai suit. Bucură-te că cere de jos și cere de sus, cu frumusețe evlavii tale îngerești ne-ai împodobit. Bucură-te că inima ta s-a semănat cu văpaia rugului neart și nemistuit. Bucură-te că precum Moise pentru poporul ales și tu pentru oameni mâinile le-nalți lui Dumnezeu. Bucură-te că toată vremea ai dorit judecățile Domnului și îndreptările sale le-ai căutat cu tot sufletul tău. Bucură-te că fără încetare ai strigat, mântuiește, Doamne, poporul tău și binecuvintează moștenirea ta. Bucură-te, Sfinte Părinte Siloane, arde nestinsă de iubire în rugăciune pentru lume. Bucură-te, Sfinte Părinte Siloane, ardere nestinsă în rugăciune pentru lume. Provăduitor neîncetat al Isihiei te-a arătat cel ce ai bine plăcut lui Dumnezeu, când Domnul cel iubitor de oameni, încercându-ți dragostea, te-a lipsit de cercetarea preasfântului Duh. Pentru aceasta înțelegând că tu ai pierdut harul precum odinioara ta ce se tânguia pentru pierderea raiului, l-ai chemat cu o inimă mâhnită și cu lacrimi, Doamne, tu mai înainte m-ai cercetat și m-ai învrednicit de harul preasfântului tău Duh și sufletul meu te-a iubit, dar și acum tânjește sufletul meu după tine și în acest chip tânguindu-te, dar nădejde mila lui Dumnezeu având strigai, Aliluia! Aliluia! Trăgucita, iubitorule de Dumnezeu, Sfinte Părinte Siloane, ca un nou văzător de Dumnezeu și al tainelor Lui, că prin smerenie și rugăciune cu lacrimi, harul preasfântului Duh ai dobândit și de negrăită iubire inima ți s-a umplut și gustând tu puterea harului cu îndrăznirea lui Ilie ai strigat nu numai mie, ci întregii lumi dăruiește să cunoască dragostea ta și să se mântuiască. Drept aceea, avându-te pe tine, rugător neadormit, înaintea lui Dumnezeu, cu umilință îți cântăm. Bucură-te că cerul ai deschis, când împreună cu Domnul te răstigneai, rugându-te pentru cei morți, pentru cei vii și pentru cei ce pe lume încă nu au venit. Bucură-te că prin această dragoste împărăția cerurilor ai dobândit. Bucură-te că adevărata întruparea credinței curate și a nerăutății te-a arătat. Bucură-te că ai dobândit iertare de la Hristos pentru cei apropiați ție căzuți în păcat. Bucură-te, lucrător neadormit, în grădina Maicii Domnului. Bucură-te că pe cei istoviți nevoință întărești,
Bucură-te, dulcea lăuta Sfântului Munte, care despre viața viitoare vestești. Bucură-te, visteria darurilor Sfântului Duh și al prea binecuvântatei egumene ascultător slujitor. Bucură-te că cei plăcuți lui Dumnezeu, credincios, ești împreună slujitor. Bucură-te, Sfinte Părinte Siloane, ardere nestinsă de iubire și rugăciune pentru lume. Bucură-te, Sfinte Părinte Siloane, ardere nestinsă de iubire, rugăciune pentru lume. Voind iubitorul de oameni Dumnezeu să arate în tine o nouă făclie a Harului, preacuvioase Părinte Siloane, ca pe o ramură de măslin, cu rădăcina în pământul rusesc, în pustiuatosului te-ai răsădit și harul Sfântului Duh te-a înrourat un roditor, făcându-te că prin faptele și cuvintele tale, ca prin untul de lemn dătător de viață, precurăție, înfrânare și cucernicie, și iubire de fras pe toți ai povățuit, iar ei uniți fiind prin legătura dragostei, supunând cele mai rele prin cele mai bune, cântau lui Dumnezeu, Aliluia, Aliluia. Ca pe un nou împreună nevoitor cu pusnicii, povățuitor și dascăl al monahilor și al mirenilor te arăta pe tine Domnul, preacuvioase Părinte Siloane, căci tu încă de când trăiai în lume, pe un oarecare soldat, a cărui femeie se lăsase ademenită de căderea în păcat. Și pentru aceasta el spre mânie și înverșunare era. Tu l-ai învățat iertarea lui Hristos și astfel familia lor, mica biserică de destrămare, o ai izbăvit. Pe monahii cei căzuți în întristare, la dobândirea păcii sufletești i-ai chemat și fiica Domnului învățându-i la pocăință i-ai adus și astfel pe toți i-ai pregătit să devină locuitori ai Raiului, iar noi știindu-te pe tine că te îngrijești de mântuirea tuturor, cu dragoste îți cântăm. Cuvința datorată unele ca acestea. Bucură-te că în căutarea lui Hristos, împreună cu iubitorii vieții pusnicești ai nevoit. Bucură-te, râvnitorule al trăirii iubirii frățești, pentru toți fierbinte rugător. Bucură-te că pe calea vieții, în dureri și necazuri, cheamă credincios însoțitor. Bucură-te că celor aflați în boli, în întristări și mâhniri sufletești, le ești nefățarnic slujitor. Bucură-te, vestitorule al dragostei lui Dumnezeu, care prin cuvântul tău blând, la împăcare cu Dumnezeu și cu aproapele, pe toți i-ai chemat. Bucură-te că mărturisim că bun este Domnul. Suflete slăbănogite de păcate, cu nădejdea iertării le-ai îmbărbățat. Bucură-te, credinciosul de nevoitor, care spre mântuire pe toți oamenii cu lacrimi,
bucură-te că având mintea în iad, pentru toți păcătoși și nepocăiți, îndurare dorești. Bucură-te, Sfinte Părinte Siloane, ardere nestinsă de iubire în rugăciune pentru lume. Bucură-te, Sfinte Părinte Siloane, ardere nestinsă de iubire în rugăciune pentru lume. Minune negrăită ți-a descoperit Domnul, Sfinte Preacuvioase Părinte Siloane, când în stare sunt duhovnic Avraam, ți-a arătat chipul său, strălucind de nedescris și astfel prin minunata schimbare, te-a învățat curata cinstii, taina pocăinței. Iar noi, văzându-te pe tine, că ți-ai încredințat voia duhovnicescului tău Părinte, ca lui Hristos însuși, tăindu-ți prin smerenie și pocăință voirile rele, învățăm a ne încredința voii lui Dumnezeu, celei descoperite prin slujitorii Bisericii lui Hristos, pentru aceasta, înainte de ieșirea noastră din trup, de mânia lui Dumnezeu și de judecata ce va să vină, ne ferim cântându-i întreit, Aliluia, Aliluia. Din toată inima și din tot sufletul cerând smerenia lui Hristos ai dobândit, o prea minunate și bineplăcuturile a lui Dumnezeu, Părinte, și cu cel iubit pentru lume împreună te răsigneai, și cu lacrimi rugându-te, o prea dulce Iisuse, te-ai făcut ca sufletul meu să te iubească pe tine și să-L iubească pe aproapele meu. Dăruiește-mi, prea dulce Iisuse, să văd lacrimi pentru lumea întreagă, pentru ca toți oamenii să te cunoască pe tine și să moștenească pacea ta și să vadă lumina feței tale. Iar noi, cei ce în păcate ne-am cheltuit viața, dobândind mântuire cu rugăciunile tale, te fericim cu graiuri ca acestea. Bucură-te că nevoindu-te, neobosit în rugăciune pentru oameni, pe prea puternica Maică Ocrotitoare ai urmat. Bucură-te că precum odinioară prorocul Ieremia plângea pentru popor și tu, Sfântul Munte, în lacrimi l-ai rourat. Bucură-te, prea minunate nevoitor, al Atosului care pentru întreaga lume ai cerut mântuire, ca pentru sufletul tău. Bucură-te, Sfinte Părinte, iubitor de fii, care cu lacrimi pentru toți cei ce pierd în păcate mijlocești înaintea lui Dumnezeu. Bucură-te, bucuria și minunarea îngerilor, care ești iubit și bineplăcut lui Dumnezeu. Bucură-te, strălucire luminoasă în pustiul atonit și oglindire curată a sfințeniei neamului tău. Bucură-te că prin smerenie, ascultare, arăta lumii chipul frumuseți îngerești în trupul tău pământesc. Bucură-te că prin căldura rugăciunii vrei să ne faci și pe noi cămara Duhului dumnezeiesc. Bucură-te, Sfinte Părinte Siloane,
ardere nestinsă în rugăciune pentru lume. Bucură-te, Sfinte Părinte Siluane, ardere nestinsă în rugăciune pentru lume. Toate cetele îngerești, mulțimea nevoitorilor, s-au minunat de smerenia și de iubirea ta de oameni. Sfinte Părinte Siluane, săvârșindu-ți ascultarea de econom, prea smeritului Iosif în Egipt, te-ai asemuit că nu numai de ceata sfinților împreună viețuitori, dar și de ostenitorii din lume care lucrau în mănăstire, ca de niște copii al lui Dumnezeu, te-ai îngrijit. Pentru aceasta lui Dumnezeu, cel ce iubește întreaga zidire, ai strigat: Doamne, trimite dută ce sfânt și mângâie sufletele întristate ale acestor oameni necăjiri și nu are care ascultare fiind. Ai arătat frumusețea smeritei cugetări cântând lui Dumnezeu, Aliluia, Aliluia. Ritorii cei mult grăitori nu pot descrie puterea dragostei tale, prea minunate Sfinte Părinte Siluane, că tu cu lacrimi ai însetat a stinge orice vrăjmășie și neorânduială între oameni și ai împăcat pe toți cu Dumnezeu, strigând Stăpânului Lumii: Doamne, cu Tine însetez să fiu și Ție pentru întreaga omenire mă rog, ca toți să fie mântuiți și pe oameni învățându-i, fiilor rugați-vă pentru vrăjmași, că ei sunt frații voștri și viața voastră. Iar dușmanul lumei acestea numai diavolul este, și pentru aceasta fiind și noi călăuziți la iubirea de Dumnezeu, de frați și de vrăjmași, ție îți cântăm. Bucură-te că prin iubirea ta pentru vrăjmași lui Hristos pe Golgota te-ai asemănat. Bucură-te că ridicându-ți mâinile la rugăciune pentru vrăjmașii tăi, cu sufletul și cu inima, pe cel care s-a răstignit pentru noi, ai urmat. Bucură-te că pe cei apropiați i-ai îngrijit și de frumusețea isihiei nu te-ai lipsit. Bucură-te că iubim pe cei de-aproape ai tăi, puterea neîncetatei rugăciune ai dobândit. Bucură-te că prin poși și rugăciune săgeata celui viclean ai frânt până la sfârșit. Bucură-te că răutățile și măiestrie diavolului le biruim așa cum ne-ai învățat. Bucură-te că la moara lui Hristos trupul prin muncă ți-a istovit și inima spre desfătarea rugăciunii ca o pâine sfințită ai primit. Bucură-te că pe lucrătorii grădinei împărătesei cerești i-ai hrănit din belșugul pâinea prea sfântului nume. Bucură-te, Sfinte Părinte Siluane, ardere nestinsă de iubire, rugăciune pentru lume. Bucură-te, Sfinte Părinte Siluane, ardere nestinsă în rugăciune pentru lume. Mântuirea sufletului căutând și dorind alipirea de Hristos, din pământul părinților tăi ai plecat smerit la Sfântul Munte, un
unde petrecând în înfrânare și isihie, ai dobândit frumusețea cea întocmai cu a îngerilor, prin sârguință și iubire de oameni și astfel, într-o binecuvântată dimineață, când ceilalți viețuitori, atoniți, înălțau ziditorului cântări, bun sfârșit ai dobândit și sufletul tău cel hrănit cu sfântul trup și sânge dătător de viață, l-ai încredințat în mâinile cele dumnezeiești ale lui Hristos, ca împreună cu toți sfinții să-i cânți pururea cuvântului celui fără de început, a cărui nume în tine s-a sfințit. Aliluia! Aliluia! Împăratului ceresc pe care îl măresc, heruvimii și serafimii și cetele sfinților, l-ai preamărit și l-ai slujit, fără odihnă viața ta cu credința și dragostea ta. Preacuvioase Părinte Siluan, iar acum ca un crin bine-miresmat stai înaintea preasfintei treimi, cu toți aleșii preacurate, născătoare de Dumnezeu, fii așadar preacuvioase, mijlocitor plin de osârdie înaintea lui Dumnezeu, pentru pacea lumii, pentru bunăstarea ei și pentru sfânta biserică, solie necurmată în rugăciune și cald ocrotitor, ca izbăvindu-ne din nevoi, mulțumire să-ți cântăm. Bucură-te, Înger, în trup al pământului rusesc, care în chip preales în Sfântul Munte te-ai nevoit. Bucură-te că pentru pământul părinților tăi, la tronul lui Dumnezeu ai fost solitor neobosit. Bucură-te, îndrăznire iubitoare și fierbinte rugător, pentru toți cei care îl caută pe Dumnezeu cu bună credință. Bucură-te, gramnic, ocrotitor al monahilor din grădina atonită, ca celor ce te urmează în nevoință. Bucură-te că fără cârtide, încercările vieții de oște și durerile trupului tău le-ai purtat. Bucură-te că sufletul tău curățit cu lacrimi, de pocăință celui curat l-ai încredințat. Bucură-te, lucrător credincios al viei lui Hristos, care în muntele Sionului ai fost chemat de Domnul. Bucură-te că acolo împreună prăznuind cu sfinții și cu îngerii, cu slavă și cu cinste te-ai încununat. Bucură-te, Sfinte Părinte Siluane, ardere nestinsă de iubire, rugăciune pentru lume. Bucură-te, Sfinte Părinte Siluane, ardere nestinsă de iubire, rugăciune pentru lume. Cântare de laudă ți-aducem ție, celui ce-ai bine plăcut lui Dumnezeu, Sfinte Părinte Siluane, arzând cu dragostea către Domnul, care de mântuirea lumii a însetat și cu smerenia sa pe diavol l-a biruit, l-ai urmat cu credință în pustia Atosului, cu rugăciune curată bine o ai în miresmat, arătându-ne și nouă chipul vieții îngerești, împodobit cu darurile mulroditoarele preasfântului Duh, și așa în Sfântul Munte, ca în rai viețuind pe vrăjmașul ai rușinat, împărăția cerească ai agonisit, iar pe noi ne-ai povățuit
prin dragoste să ne lipim de Dumnezeu, cântându-i Aliluia, Aliluia. În vremurile noastre, Domnul te-a arătat lumii întregi, preacuvioase Părinte, purtător al Duhului Sfânt și al luminii celei dătătoare de lumină, atât în viață cât și după moartea ta, încât noi privindu-te pe tine și luminat cu frumusețea nevoințelor pământești și ca un heruvim împreună cu cetele cerești, de nădejdea mântuirii ne încredințăm, vieții drepte și sfinte cu toată o sârdea urmă. Voia noastră o lepădăm și cu bucuria iubirii lui Dumnezeu ne supunem ca să se întărească în trupurile noastre și în sufletele noastre preaslăvirea iubitorului de oameni, Dumnezeu. Și cu dragoste să-i cântăm unele ca acestea, bucură-te că ne-ai întărit pe noi în dragostea de Dumnezeu. Bucură-te că ne-ai întărit prin pilda vieții tale, cele curate și nevoitoare. Bucură-te cel că plin de ardoare ai dat în vilea pe cei fără de lege și ne-ai învățat să păstrăm tainele și predanile credinței ortodoxe. Bucură-te că prin venirea ta cea pusnicească, Sfântului Petru atonit, tu te-ai sârguit să-i semeni în post și liniștire isihie. Bucură-te că Sfântului Atanasie, cu credință ai urmat prin grijă pentru viețuirea monahilor în curăție. Bucură-te nou luminător al credinței, ca în zilele noastre cu adevărat către Domnul te-ai arătat. Bucură-te că de neîmputinarea harului Duhului Sfânt în Biserica Ortodoxă tuturor le dai mărturie în chin minunat. Bucură-te că înaintea scaunului slavei stai ca un rob credincios Mântuitorului. Bucură-te că acolo ceri pentru noi sfârșit creștinesc și răspuns bun la înfricoșătoare judecata Lui. Bucură-te, Sfinte Părinte Siloane, ardere nestinsă de iubire în rugăciune pentru lume. Bucură-te, Sfinte Părinte Siloane, ardere nestinsă de iubire, rugăciune pentru lume. Încă pe pământ, fiind tu preacuvioase, Părinte Siloane, ca în cerul unde totul viază și se mișcă, într-o bucurie a Duhului Sfânt, Hristos Dumnezeul nostru a revărsat peste tine putere negrăită a harului, ca astfel fiind luminat, să înalți rugăciuni pentru întreaga lume, împreună cu cetele nevoitorilor atoniți și cu toți sfinții, ia noi cunoscând aceasta, te rugăm, îndreaptă preacuvioase, fierbinte rugăciune către Domnul, ca să se milostivească spre Sfânta Sa Biserică, să-o întărească și asupra noastră, pe iubitorii de isihie să-i apere și să le dea tărie ca pururea să preamărească numele cel dulce al lui Dumnezeu, ca împreună cu cetele îngerești și noi să cântăm Aliluia, Aliluia.
cântând slăvită pomenirea ta, iubitorule de Dumnezeu, Părinte Siloane, vrem după vrednicie să fericim durerile și ostenelile tale, că în post priveghere ai fost împreună cu toți aleșii Maicii Domnului, cu o sârdie te-ai nevoit. Cine oare va număra ostenelile voastre și suspinările din rugăciuni și lacrimile înălțate pentru lume, ca prin ele pururea să întoarceți mânia Domnului, cea din pricina păcatelor noastre, într-o milostivire ca prin iubirea sa de oameni, să păzească Sfânta sa biserică de pustire până la sfârșitul veacului. După cuvântul făgăduit, ia noi, cunoscând aceasta, mulțumindu-ți pentru mijlocire și ocrotire, cu umilință ție îți cântăm. Bucură-te că povățuirea cea prin Sfântul Duh, prin desârguință ai urmat. Bucură-te că Hristos, puterea, înțelepciunea lui Dumnezeu, ochilor tăi trupesc s-a arătat. Bucură-te, smerit nevoitor al lui Hristos, bucuria și lauda Maicii Domnului în fața tuturor celor cerești și pământești. Bucură-te, neadormitule rugător, pentru lume, că mângâiere și nădejde pentru mântuire ne ești. Bucură-te, moștenitor al împărăției lui Hristos, care prin nevoința ta muntele Atos ai împodobit. Bucură-te că împreună lucrător al nădejdii noastre de mântuire ești. Bucură-te că ne-ai luminat calea către Dumnezeu și pe cale ne-ai întărit. Bucură-te, trâmbița aurită, că împreună cu toți sfinții și îngerii slava lui Dumnezeu o vestești. Bucură-te că primind de la Domnul cununa biruinței, nu ne uiți în rugăciunile tale pe noi cei pământești. Bucură-te, Sfinte Părinte Siloane, ardere nestinsă de iubire în rugăciune pentru lume. Bucură-te, Sfinte Părinte Siloane, ardere nestinsă de iubire, rugăciune pentru lume. O prea minunate nevoitor al lui Hristos, Sfinte Siloane, odrazla binecuvântată a pământului rusesc, slava și podoaba iubitorilor de isihie, din Sfântul Munte primește și de la noi această nevrednică rugăciune. Și cel de la Hristos, Dumnezeu nostru, cel ce s-a răstignit pentru întreaga lume, cu rugăciunea ta nestinsă și aprinsă de ardere pentru lume, să ne miluiască pe noi fiii săi prin harul Duhului Sfânt, în unirea dragostei sale, să ne adune la oaltă și cu judecățele care știe să ne unească cu sine, iar prin rugăciunile tale cele de foc să nu ne rușineze pe noi în ziua judecății, înaintea slavei sale să ne vrednicească ai cânta împreună cu toți sfinții și cu îngerii cântarea de biruință. Aleluia, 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 aleluia. O prea minunate nevoitor al lui Hristos, Sfinte Siloane, odrazlă prea binecuvântată a pământului rusesc, slavă și podoaba isihaștilor din Sfântul Munte, primește de la noi această nevrednică rugăciune și cer de la Hristos, Dumnezeu nostru, cel ce s-a răstignit pentru lume,
să ne miluiască pe toți fiii Săi, prin harul Duhului Sfânt, în unirea dragostei Sale să ne adune. Cu judecățile care știe să ne unească cu Sine, iar prin rugăciunile Tale cele de foc, să nu ne rușineze în ziua judecății, înaintea slavei Sale, ci să ne vrednicească a cânta împreună cu toți îngerii și sfinții cântarea Aleluia, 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 Aleluia. O prea minunate și sfinte nevoitor al lui Hristos, prea cuvioase Părinte Siloane, odraz la binecuvântata pământului rusesc, slava și podoaba iubitorilor de istihie din Sfântul Munte, primește de la noi această rugăciune. Și cel de la Hristos Dumnezeu nostru, Cel ce s-a răstignit pentru lume să ne miluiască pre noi, prin harul Duhului Sfânt, în unirea dragostei Sale să ne adune pe noi și cu judecățile care știe să ne unească cu Sine, iar pe rugăciunile Tale, cele de foc izvorâte din iubire fierbinte, să nu ne rușineze în ziua judecății, înaintea feței și slavei Sale, să ne vrednicească ai cânta împreună cu Tine și cu toți sfinții cântarea de biruință. Aleluia, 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 aleluia. O Sfinte Părinte Siloane, cu lacrimile Tale dobândim smerenia lui Hristos în Duhul cel Sfânt și dascăl al iubirii de vrăjmași ai devenit într-o acest veac de ură și de tulburare. O dulce psaltire a pocăinței și alăută binecuvântătoare a preasfântului Duh. Noi cei însuflețiți de viețuirea Ta cea aleasă, ne plecăm genunchi în fața sfințeniei Tale care rușinează pe cei ce nu cred în Dumnezeu, pe cei ce nu cred că Dumnezeu lucrează în biserica Sa, și îți mărturisim că inimile noastre suspină după liniștea Ta și după dragostea Ta de Dumnezeu, de oameni și de vrăjmași. Mărturisim, Sfinte Părinte Siloane, că avem nevoie de mijlocirea Ta cea fierbinte pentru noi în fața lui Dumnezeu, că suntem tulburați într-o această lume care ne învață să fim răi, să fim iubitori de mărire de șartă și robi ai păcatului. Roagă-L cu rugăciunile Tale, cele din dragoste fierbinte, cu rugăciuni de foc, Părinte Sfinte, să ne dăruiască și nouă blândețea Sa, îndelungă răbdarea Sa, tăcerea, înfrânarea și iubirea Lui cea dumnezeiască pentru toată făptura. Sfinte Părinte Siloane, Tu care ai trecut prin atâtea încercări duhovnicești întărit de Duhul Sfânt, nu ne lăsa nici pe noi să fim înghițiți de marea lumea acestea. Fii călăuza și povățuitorul nostru, mijlocește pururea lui Dumnezeu pentru noi, ca să stingem văpaia patimilor, să biruim răul din inimile noastre și astfel să ne mântuim sufletele. Așa, preacuvioase Părinte Siloane, podoabă călugărilor din Sfântul Munte al Atosului, cel ce Te-ai făcut pe Tine lăcaș al preasfintei trăimi, izbăvește pe cei ce cu credință săvârșesc prea cinstită pomenirea Ta și pe cei ce sărută cu evlavie sfinte moaștele Tale. Spre slava Celui ce s-a proslăvit în Tine și dăruiește prin Tine tămăduire tuturor celor ce aleargă la ajutorul Tău. Vindecă răutatea și nimicnicia noastră, Sfinte Părinte, Domnul Dumnezeu nostru, care Te-a numărat pe Tine, Sfinte Siloan, în ceata sfinților Săi, să Te trimită pe Tine ca pe un adevărat Părinte, să ne povățui prin Duhul Sfânt la o viață cuvincioasă, la o viață de nevoință, la o viață de rugăciune, ca să Te aflăm pe Tine milostiv în ceasul morții și la înfricoșătoarea judecată. Acum și în vecii vecilor. Amin.
pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pre noi. Amin.